Părinții mă întreabă deseori dacă polipii copiilor se văd. Bună, sunt Daniela Ionescu, medic-orelist. De cele mai multe ori, polipii copilului, vegetațiile adenoide, nu se văd pentru că sunt în spatele nasului, la o distanță destul de mare de intrarea în nas. Ar trebui să vedem pe aici, pe toată lungimea nasului până în spate. Examinarea cea mai corectă și ca să-i vedem direct, ar trebui să-i vedem cu fibroscopul. Nu este necesar să-i vedem cu fibroscopul la toți copiii, la copiii mici nu este absolut necesar să facem fibroscopie ca să vedem polipii. Diagnosticul se pune pe semnele indirecte. Copilul are nasul înfundat, respiră greu, stă cu gura deschisă tot timpul, răcește des, are probleme cu urechile. Deci diagnosticul la copiii mici se poate pune pe semnele indirecte legat de obstrucția nazală.